Cât educația este pașaportul nostru către viitor, sunt absolut convinsă de faptul că toți cei, cel puțin toți cei care suntem prezenți astăzi în acest context, considerăm că cea mai profitabilă investiție este investiția în educație, pentru că investind în educație, investim în viitor. Evident că rezultatele acestor investiții nu sunt rapide, ci și nu se pot identifica de la o zi la alta. Ele sunt investiții pe termen lung, investiții în viitor. Nu știu, dintre toate informațiile pe care le-ați văzut dumneavoastră în acest filmuleț, ce ați reținut. Știu însă că mie mi-a rămas întipărită memorie zâmbetul copiilor, fețele surâzânde ale acestora, care îmi spun că lucrurile, din acest punct de vedere, se îndreaptă în direcția potrivită. Deși sunt un om de litere, astăzi aș vrea însă să vă revelez câteva aspecte pe care camera de filmat nu le-a putut surprinde și mă voi referi la cifre, deși nu-mi place acest lucru. Cred că ar fi oportun să cunoașteți câteva detalii tehnice. Mai precis, la inițiativa lăudabilă a finanțatorului principal, OMV Petrom, în parteneriat cu Berner România și sub tutela Fundației Comunitare Prahova, anul trecut a fost lansat acest proiect, Fondul Prahova pentru Educație, iar suma totală cu care au fost finanțate proiectele a fost de 880.000 de lei. La fel de important este faptul că au fost 55 de aplicații, 55 de proiecte depuse, dintre care doar 51 au fost eligibile pentru că au cuprins activități de dezvoltare în domeniul educației. Suma totală pe care au solicitat-o cele 51 de proiecte care au fost depuse, încerc să vedem, trebuie să mă uit la cifre, așa, este undeva aproximativ, nu știu, cuantumul este undeva în jurul a 6 milioane de lei. Dacă ne gândim că fondurile de care am dispus la această prima ediție au fost 880 de lei, la un calcul rapid ne înțelegem că, de fapt, s-a finanțat undeva la 15%, cam așa. De asemenea, pentru a nu exista suspiciuni, cred că este relevant de reținut faptul că juriul a fost format din 5 experți în domeniul educației, persoane care au fost independente de OMV și de Fundația Comunitară Prahova. Au fost persoane importante în domeniul educației din toată țara care au jurizat aceste proiecte. Pentru că fondurile nu au fost decât cele pe care le-am menționat, nu au putut fi finanțate decât 8 proiecte din cele 51 depuse, deși toate au fost foarte bine gândite și foarte bine realizate. Idealurile au fost mărețe, intențiile nemaipomenite, dar doar 8 proiecte au fost finanțate. Am avut 8.114 beneficiari direcți în cadrul a 145 de activități educative desfășurate. Din punctul meu de vedere, rezultatele sunt minunate, mai ales dacă ne gândim la faptul că numărul beneficiarilor direct și indirect va crește exponențial, pentru că aceste investiții vor fi folosite de către alte și alte generații de elevi. Așadar, în acest context în care înțelegem cu toții că nevoile de îmbunătățire și de modernizare a infrastructurilor școlare sunt reale, consider că este nevoie să ne conjugăm eforturile, principale actanți în acest domeniu, și mă refer aici la mediul de afaceri, mă refer la companiile care au înțeles nevoia investițiilor în educație, bineînțeles mă refer la autoritățile locale, mă refer la unitățile de învățământ și la ONG-uri, pentru ca împreună să facem lucruri minunate în beneficiul comunității prahovene.